Salut! Nu știu cum să încep videoul ăsta, este foarte ciudat, simt că trebuia să-l fac de mult timp, dar am spus că poate totuși o să-mi treacă frustrarea asta, dar nu mi-a trecut. E un pic cringe pentru mine, în fine nu contează. Nu am scris nimic până acum, probabil o să scriu, dar nu pentru a vorbi. Adică probabil o să mai fac niște caturi, poate zic ceva greșit sau nu mă exprim bine, dar nu e nicio problemă. Da, nu mi-am scris deocamdată nimic, pentru că ăsta e un intro. Probabil vei vedea videoul ăsta și te vei întreba ce e cu el, adică ce de mascare ai Silent. Adică nu are niciun sens, nu? Probabil te uiți la videoul ăsta și te gândești că, bă, eu știu pe Silent cum e, nu știu. Sau, nu știu. Îmi pare rău dacă nu mă aud bine, adică în momentul acesta nu am cum să am acces la microfonul meu. Am un AT2020, adică cu USB, adică nu e nimic wow. Îmi pare rău, înregistrez de pe telefon niște voice-uri gen. O să încerc să nu înjur mult, deși o să fie un pic cam greu, dar mă rog. Chiar cer să fie cât mai deschis în clipul ăsta, nu vreau să fie ceva neapărat, adică da, vreau să fie aranjat, dar să nu mă lungez, nu știu, nu vreau să fie nici ceva foarte cringe, de parcă e elaborat sau mai știu eu ce, chiar nu e nimic elaborat. Am și proof-urile, sunt foarte bucuros pentru că am accesat contul meu vechi de Skype și am găsit niște conversații cu iSilent, pentru că nu prea aveam foarte multe proof-uri, sincer să fiu, adică era la modul, bă, ok, dacă fac clipul ăsta, probabil nu o să mă crede lumea, nu știu, mă rog. Dar sper să ajungă popular. În momentul ăsta fac muzică, nu mă ocup cu gaming, cum o să spun pe clip că mă ocup. Nu vreau să se afle canalul de gaming, pentru că, de fapt, veți vedea, tot din cauza lui iSilent, pentru că așa poate mi spuneam, adică pur și simplu puteam, că nu-s prost să văd că, na, uite, ajunge poate clipul ăsta popular, nu sunt prost să nu vreau să-mi fac reclamă, dar nu vreau, chiar nu vreau. Dacă o să ajung cumva popular, nu știu, prin muzică, și o să mi se șteargă canalul, o să știu de ce, pentru că o să fie vina lui, dar oricum trecem peste, vreau doar să fac clipul ăsta, trebuia să-l fac de mult timp. Nu mă gândesc să mai zic pe intro, dar nu vreau să-l mai lungesc atât de mult. O să încep cu începutul de la rădăcină, gen. Deci cu excelent am început să vorbesc pe Skype, cred că am vorbit un pic și prin mesaje, dar știu că mă sunase adică ne-am cunoscut și peste câteva zile a început să mă sune și era tata în cameră, nu știu, n-aveam căști, deci se auzea totul pe boxe și îmi făcuse o farsă, nu știu, dar era o farsă de asta de 2016 pe vremea aia, nu știu, era la modul te sun, ce faci, credeai că suntem prieteni, ce-am făcut, nu știu, pe bune, de jur că era ceva de genul ăsta. Și tata a fost la modul, ia uite și pe asta, nu știu, cred că s-a spărat un pic și eu am fost la modul, e ok, aia e. Ca idee eram cel mai inofensiv copil, o să vedeți de ce. Și după peste câteva zile m-a sunat iar și mi-a zis, bă, te-ai spărat cumva, nu știu ce, bă, nu, hai să fim prieteni, știi? Adică la modul, pe vremea aia cred că era pur omul și era true, destul de true încât să fi făcut doar o farsă, deși nu știu de fapt acum cât de true e, adică dacă îmi face o farsă de genul, nu știu, adică a fost destul de jigoasă, nu știu cum să explic acum în termenii mei, dar chiar a fost destul de jigoasă, nu știu, adică era și tata și s-a mirat și el, ce e cu copilul ăsta, da? Mă rog, nu contează asta. Am vorbit, trebuie să nu uit nici măcar un detaliu. Cred că am început cu FNAF-ul, da? Și am făcut videoclipuri noi până mea, după care am ajuns și am făcut, se lansase FNAF World-ul pentru cunoscători, Five Nights at Freddy's World, ok? Ok. Fix în ziua în care s-a lansat, oricum era free jocul ca idee, n-a costat niciodată bani jocul ăla. Și în ziua în care s-a lansat, eu cu el am făcut clipuri pe canalele noastre de gaming. Și fix în ziua în care am postat primul episod, era seară, așa mai spre noapte, am postat și eu primul episod din FNAF World
și mi s-a șters canalul. Eram cu el pe Skype și el mi-a zis, bă, da, ce cu canalul tău? S-a șters. Cum s-a șters? Am văzut că s-a șters și de-abia postasem bere și eu din primul episod de FNAF World, măcar de-mi dădea și mie o zi să vadă lumea. Și da, nu știu, a fost urât, dar nu, adică am trecut destul de repede, nu știu, chiar am trecut peste momentul ăla. Am trecut peste și am zis, îmi fac un alt canal și fix în momentul ăla mi-a făcut cu el pe apel un alt canal. Tot Maximum Andrei. Cred că canalul pe care o să postez și acest clip, ca să înțelegeți cât de important este canalul ăsta. Pentru că canalul acesta a fost spart, că vreau să zic hăcuit, dar mi se pare cringe, a fost spart de iSilent și de prietenul său, dacă mi-aduc aminte, numele lui, pentru că e foarte important. El poate să nege asta, dar dacă pun numele lui, n-are cum să mai nege. O să aibă și un rol foarte important prietenul lui. Ok. Mi-am făcut un alt canal. Făceam videoclipuri cu Critical Ops. Era un joc de pe telefon, ceva genul CSGO. Chiar m-a captivat foarte mult și mi-a plăcut mult jocul ăla, adică a fost tare la vremea aia. Începuse și iSilent să se joace, bineînțeles, și cunoscusem pe vremea aia și alți youtuberi cu un nenorocit, care nu știu, chiar am cum să-i spun. Adică a ajuns omul ăla, nu știu, nu o iau cu începutul. L-am băgat și pe iSilent în cărdășie cu ăștia, că era ăla pe care îl cunoscusem, făcea și el Critical Ops. Era ceva mai mare decât mine și în vârstă și ca virgulă canal și se juca și mai bine decât mine, la asta doar așa, ca și amănunte, mă rog. Mă băga pe clipurile lui, făceam și o clipuri cu el, l-am băgat și pe iSilent în clipuri cu el și ăla iSilent se împrietenise cu băiatul ăsta și au fost invidioși. Erau invidioși pur și simplu pe mine că eu creșteam în subscriberi, nu știu cum, că nu făceam ceva wow, dar la vremea era chiar wow, nu știu. Și chiar creșteam pe zi cu 10 abonați, 20, 30, adică asta la cum vă sună e parcă așa un newcomer de gamer, nu știu cum să zic, habar n-am. Și pe ei a deranjat faptul ăsta și nu știu, cred că nici nu mai eram pe aceeași undă de lungime cu ei, adică nu mai eram la fel cu ei, știți? Adică chiar nu le mai pupam între noi, nu. Și ea ce au zis? Hai să ne intrăm pe Facebook-ul ăsta, pentru că eu pe vremea aia îmi puneam Facebook-ul în descriere. Hai să-i luăm Facebook-ul ăsta și să îi luăm poze cu măsa. Cu tasul nu, că nu am poze cu tata. Hai să-i luăm poze cu măsa și cu el de mic și să punem, deci nu vă exagerez, îmi aduc aminte cum erau chestii și porno, adică în mare parte erau doar, îmi puneau texte pe poze cu hei, eu sunt prost sau hei, mama mea e proastă sau ceva de genul, nu știu, în mare parte doar pe mine se bazau și făceau poveri de parcă eu mă înjur pe mine, știți, adică bă, eu sunt prost și puneau poze cu mine de mic sau puneau cu mama și parcă să zic că erau și chestii porno, nu știu, adică eram terifiat pe vremea, adică de aia și am spus acum un minut, două, nu știu, pe clip că eram cel mai inofensiv copil pe vremea aia, adică nu se pune problema. Eu nu știam ce însemna sex, adică eu eram inofensiv, vorba aia, stăteam cu puța nisip, știți, vorba aia, adică nu știu, mă rog, trece timpul, trece și nu mai știu prea bine, dar cred că mi se șterge canalul ăla, tot de el mi-a șters multe canale, după care îmi fac un canal X-Dark Springtrap. Încă am un canal X-Dark Springtrap pe care postez speed edit-uri cu FNAF. Și la momentul ăla când pornisem canalul, aveam și eu un prieten, nu mai știu decât numele de familie, Sasu,
pe mama lui o chema Claudia Sasu. Știu că, cred că mama lui a luat canalele de YouTube și din gamerul Jacoboni, că era un caracter de pe FNAF și era cumva în gangul meu, în gangul ghinimele, că poate înțelegeți dracu altceva la ce muzică ascultați unii. Eu eram X Dark Springtrap și el era Jacoboni, dar era varianta, care știți FNAF pe Jacoboni din FNAF 4 Halloween Edition, el era varianta Dark Jacoboni, gen Dark, varianta Dark. Eu eram Dark Springtrap și el era Dark Jacoboni. Ce pot să spun este că da, începusem și cu asta Jacoboni să mă joc Critical Ops, asta doar ca amănunt. Probabil dacă mai caut canalul ăla pe YouTube îl mai găsesc, ori Jacoboni, ori Claudia Sasu, nu știu. Poate dacă găsesc niște convorbiri cu el și de pe net, de pe Messenger, scuze, de pe Messenger o să le pun, dar nu sunt așa mare lucru, adică o să vă arăt eu chestii și o să vă spun, adică nu, mă rog. Între timp, mai țineți minte canalul șters ăsta pe care am postat acum? Cred că pe ăsta o să postez, mai mult ca sigur. Da, ori iSilent, ori copilul la prietenului, ori amândoi. Între timp ei postau clipuri pe canalul șters, pentru că nu știu, eram prea prostul să-mi schimb parola aia, efectiv, mă rog. În fine, și posta clipuri, eu le ștergeam, pentru că aveam și eu și el acces, eu nu postam clipuri, doar el. Și penultimului clip a fost un tutorial cum să instalezi ceva pe SAMP. Nu mai știu dacă am spus, dar o să avem o perioadă, noi am avut o perioadă de fapt când ne jucam mult SAMP, chiar și de Revelion, nu mai știu, în ce an, 2018, cam așa, 2019, eu am făcut live cu SAMP, cu, cred că iSilent, nu, cum am zis, cu iSilent și cred că prietenul ăla lui. Deci, da. Am șters clipul și ce o să urmeze acum, vreau ca toți youtuberii care s-au afișat cu el să asculte bine ce spun și să mă creadă, pentru că și dacă puteam, nu cred că făceam la așa ceva screenshot. Nu știu cum nu s-a șters, dar intrasem random pe canalul ăsta, maximum, nu, cred că acum X Dark Springtrap și înainte era maximum, nu contează. Pe canalul ăsta, pe care cred că s-o și postez, ăla șters, adică. Pentru că nu știu cum e acum dacă îți ștergi un canal, dar înainte ți se salva Gmail-ul, dar se ștergea canalul de pe Gmail, adică puteai să-ți faci mai multe canale pe același Gmail, nu știu. Adică eu am, nu știu, vă dau un random, mirel123@gmail.com și puteam să fac pe mirel123@gmail.com mai multe canale. Nu știu dacă mai așa, nu am mai strâns niciun canal de-al meu, nu știu, nu mi-a, în fine, nu știu. Știu că îl cheamă Dragoș Cucu, pentru că mai făcuse și un canal Dragoș Joacă, asta am uitat să spun. Și un canal Treon. O să vă pun niște screenshot-uri cu Treon, cu Dragoș Joacă, din păcate nu cred că mai am. Dacă o să mai am, vă dau screenshot, dacă nu. Asta doar ca să vedeți, că e pana mea. Sunt 100% sigur că a fost iSilent. Pentru că iSilent, cine îl știe din copilărie, era un copil gras. Nu e nicio problemă să fii gras și eu am fost chiftea. Adică chiar am fost, dar și el era chiftea dublu pe lângă mine oricum. Nu e nicio problemă. Dar problema este că nu știu cum se explică de aia. Adică dacă nu pot să explic acum chestia asta, pe bune că n-aveam cum să fi făcut atunci screenshot. Bă, pe scurt, își arătase Pudza. Gen, făcuse un clip în care stătea gen Pluta, ca Pluta, știi, gen pozul ăla, pe scaunul de gaming sau un scaun oarecare cum am și eu aici. Și stătea Pluta fără pantaloni, avea tricou pe el, cu pantalonii trași în jos și cu puțulica aia de copil. Și da, am fost terifiat de clipul ăla. Cred că a fost vreo 10 sau 15 secunde clipul ăla, chiar mai puțin poate. Nu știu, dar știu că se balansa sus și jos, sunt ca Pluta, gen cu picioarele și mâinile pe scaun, așa, nu știu, în fine. Am șters clipul ăla imediat. Nu cred că a fost șters de YouTube, pentru că
intrasem fix când îl postase, gen cu 14 minute în urmă. Trebuie să-mi aduc aminte chestii cum au mai fost de atunci, pentru că a trecut aproape un deceniu, 7-8 ani, mă rog, dar chiar e aproape un deceniu, adică totuși. El între timp, e foarte important să spun asta, îl chema Merdi Gaming Ro. Are un canal cu Springtrap, e o poză animată cu Springtrap, o să pun acum pe ecran. Și avea pe mulți la canale acolo, la subscriptions, dar selectate de el, gen, nu că la cine era abonat. Era Hymen, Virtual Wolfie și Gâza Magică. Ăștia ultimii doi au un rol foarte important. Haideți să începem așa. El pe lângă că mi-a spart contul, mi-a spart și Skype-ul odată. A intrat, eram cu el pe apel. Eu am râs atunci, că nu știu, era amuzant. Că, nu știu, scria mesaje amuzante, știi? Adică scria niște mesaje foarte amuzante persoanelor, dar efectiv pe unele îi înjura și mi-am dat seama după că aveam și persoane din familie pe Skype, adică cineva din familie apropiat chiar îmi venea pe timpul ăla și îmi repara mie PC-ul, pentru că eram prea prost și instalam virus, dar nu contează. Și mai instala un joc, nu știu ce, mă rog. Nu știu dacă i-a scris și lui, nu mai am Skype-ul ăla, vă dați seama, dar am alt Skype, unde vă pot arăta screenshot-uri când chiar am vorbit cu el și mă știe omul. Și pe Instagram am niște screenshot-uri, cred că o să le pun pe toate la final de clip. În fine. Tot ce pot spune e că Virtual Wolfie a asistat, și nu numai el, și niște prieteni de-ai mei pot confirma, dar Virtual Wolfie îi scria, chiar mi-aduc aminte un mesaj, hai bă afară, nu vii să ne jucăm cu mingea de lemn, ceva de genul. Bă, la momentul ăla erau amuzante când vedeam că îi scrie, știi? Nu știu cum a intrat, chiar nu știu, mă rog. Și, da. Mi-a făcut direct un alt cont de Skype pentru că m-am gândit că o să creadă omul ăla ceva despre mine. La momentul ăla, Virtual Wolfie e prieten bun cu Gâza Magică îl știe. La momentul ăla, Virtual Wolfie făcea muzică, vreau să spun, cu FNAF mai mult. Acum e pe plan mai mult de artist, pe plan artistic, înainte era mai spre așa, nu știu, tributuri de FNAF. În fine, poate confirma dacă vede cumva clipul ăsta. Și i-am dat mesaj de pe alt cont de Skype, bă, bro, nu știu ce, scuze, mă rog, pana mea. Și a înțeles. Și Gâza Magică, de ce are un rol important? Pentru că el mă știe. Deci Gâza Magică, eu dacă îi spun numele X-Dark Springtrap, el mă știe. Am fost un abonat foarte activ pe canalul lui, mi-a făcut raid, sărisem în sus de fericire că mi-a făcut raid-ul ăla, nu mai am acum, vă dați seama. Poate mai are live-ul pe undeva, dar nu mai stau să-l caut, că vă dați seama că am mai încercat să-l caut de dragul nostalgiei și să mă uit și eu la el, dar nu l-am mai găsit. Poate chiar l-a șters sau l-a pus pe privat sau pe nelistat, mă rog, treaba lui. Bă, poate să confirme și asta Gâza Magică, că mă știe sub numele de X-Dark Springtrap. Cred că i-am dat și niște mesaje de mult, dacă am screenshot-ul să pun. Cuvintele lui, că nu mai am live-ul, să vă arăt, era fix așa, încerca să facă raid la persoane, eram fix pe live-ul lui când făceam. Și pe atunci se lansase, știți că am spus de FNAF World, ca fix în ziua când se lăsa FNAF World și am postat primul episod pe canal, el mi-a șters de față cu mine pe apel canalul, el și cu băiatul ăla. Eu vreau să-i pun pe amândoi în cârde și că gen ei au făcut amândoi căcatul ăsta. Eram foarte îngătat și cuvintele lui, genul Gâza Magică, au fost... Îl cunosc de mult, adică intră foarte mult pe canal X-Dark Springtrap, intrați aici la X-Dark Springtrap, deci asta mi-aduc aminte 100 în mie, eram în clasa 5, a 6-a, a 5-a sau a 6-a, nu știu, sau chiar mai, wow, cred că era chiar, mamă, clasa a 4-a, nu era clasa a 4-a, 100% era clasa a 4-a, că mi-aduc aminte că mă uitam la live-ul ăla, mamă, deci ziua următoare, noi aveam dulăpioarele noastre și
pusesem telefonul în dulăpior și mă uitam și era la modul, băia, wow, ți-a făcut ăsta, o fată chiar a crezut că de pe vremea aia avea Gâza Magică 40.000 de abonați și am zis că, băia, mi-a făcut un raid de 40.000 de abonați. Cum, ai tu 40.000 de abonați? Nu, grav. Și ceva de genul, mă rog. Băi, eu vă spun amănunte vere de atunci și m-am simțit foarte bine. Oricum, a fost ofticat și pe treaba asta. După începea să-mi spună mie, bă, vii cu mine pe apel, că uite, sunt cu Virtual Wolf aici și cu Gâza Magică. Știu că odată mi-a spus și chiar m-a durut undeva, gen, nu, am fost la modul, bă, foarte bine că ești. Adică, dar n-am făcut-o intenționat, chiar n-aveam chef să intru. Și el era, da, bă, uite, bine, cum zici tu, vorbeam cu tine aici, vorbeam de tine aici cu el. Ceva de genul a fost, nu știu. Și fast forward, eu am plăcut o fată chiar spre iubit, da. 3 ani, nu o să-i dau numele că nu vreau să bat la mijloc, decât că am plăcut-o, chiar iubit-o, mi-a fost alături, dar la un moment dat i-a fost lui alături. Eu, prietenii mei, mereu i-am băgat în vorbă cu iSilent și el s-a folosit de prietenii mei și de mine. Fata asta m-a durut că l-a plăcut. Nu cred că l-a plăcut, simpatizat așa și se ducea pe live-urile lui, pentru că tot ea mi-a adus la cunoștință că și făcuse un canal nou, pe atunci avea 1000 de abonați, juca CSGO. Fata asta îmi dăduse mesaj că uite-l iară, a făcut canal iar. Da? Și îl chema, era fix canalul ăsta pe care îl vedeți acum voi iSilent. Avea 1000 de subscriberi, făcea fix în momentul ăla un live pe canalul lui cu Counter-Strike. Nu mare live-ul, bineînțeles că era mai necalitativ și pana mea. Și intrasem pe el și da, și era și ea pe live, îi scriam și eu niște mesaje pe acolo, pana mea. Făcea cu Clash Royale, cu CSGO, pe atunci, mă rog, era la început, dacă am spus că 1000 de subscriberi, pana mea. Oricum, nu mă mai băgasem cu el în seamă, îl lăsasem, efectiv, am zis că bă, îmi văd de viața mea, după câte mi-a făcut, da, am zis că las, gen după câte am făcut chiar am zis că las și, bă, lăsasem. Au trecut lunile și cred că se aude sirena pe fundal, dar îmi pare rău, am geamul deschis. Au trecut lunile, eu îmi făcusem o comunitate pe un alt canal, tot X-Dark Springtrap se chema canalul. Da, mi ștersese și pe celălalt, unde eram eu prieten cu Jacob Boni și făceam Critical Ops, da, mi l-a șters. Și mi-a făcut alt canal, aveam intro-uri, tâmpenii de alea cu scris texte de 3D, aveam în intro, da, pana mea. Dacă o să găsesc un intro, probabil o să pun aici. Și da, făceam cu Outlast, tot ce mi-am amintesc era că făceam cu Outlast. La un moment dat află ăsta de mine și îmi șterge canalul, pur și simplu. Și la momentul ăla îmi făcusem și un alt canal, tot X-Dark Springtrap numit, și făceam Five Nights at Freddy speed edituri. Da, am uitat să menționez, făceam și cu iSilent mituri și legende, Five Nights at Freddy's. Am un mic, dar are legătură cu Gâza Magică pentru că și-l făcea și ne-am luat după el. Oricum, mi-a șters canalul și mai aveam pe timpul ăla încă un canal, ok, cu speed editing pe FNAF. Și eu mă împrietenisem cu Pazi, X-Puzi Cinema, îl chema, nu Puzi, îl chema, da, mă rog, așa, îl chema atunci, dar după ce a schimbat numele în Pazi, că probabil și-a dat seama că era ciudat Puzi, P-U-Z-Z-I, că prima cu P-U-S-S-Y și din, mă rog. Cred că a fost al doilea cel mai mare pe speed editing din lume și încă mai țin legătura cu el, poate să confirme toate chestiile astea, el m-a ajutat să fac speed editing și l-am ajutat și pe ăsta, iSilent, făcea Pazi, l-am băgat cu Pazi în grup și, mă rog, l-am învățat Pazi să facă speed editing-uri, dar nu s-a descurcat niciodată la fel de bine ca mine. Și s-a lăsat. A postat câteva clipuri, s-a lăsat. A fost și pe asta invidios. Cum să fac asta mai bine decât mine, nu știu, 100% a fost. Că nu de alta îmi ștergea încă o dată canalul.
Deci nu, dacă nu era invidios, nu cred că mi ștergea încă a 4-a oară sau a câta oară, nu mai știu. Mi l-a șters și nu știu cum mi ștergea, pentru că nu avea niciun drept. Nu aveam piese copyright, gen nu aveam mai ales nimic de la el. Și dacă erau copyright, nu mi le putea șterge el. Chiar nu știu cum a făcut. Doar pot să adaug numele ăsta, Uzi. Uzi a fost unul care făcea gaming și cred că, nu știu, se vorbea cu Aiselen, că Aiselen chiar mi-a spus metode, mi-a dat o metodă cum să ștergi canale. Mă dădeam și eu bine pe lângă el intenționat ca să aflu cum dracu mi-a șters. Și era o chestie, nu știu, ceva report și era un dita mai textul, de-l dădeai la YouTube și la YouTube ți l-am considerat și ștergea, nu știu. Și Uzi ăsta gaming, parcă așa-l chema, cred că îl știe lumea, deci e un veteran, cine înțelege ce spun aici, de Uzi ăsta. Și Aiselen mi-a spus că Uzi l-a ajutat să ștergă canale. În fine, mi-a șters canalele, pana mea, bă, n-am mai făcut nimic. N-am mai făcut nimic. Acum fac game. Am mai făcut gaming de fapt. Dar nu mi-a mers. Pana mea. Acum fac muzică, nu contează. Bă, el a crescut. Între timp el a crescut. S-a dat pe lângă Gâza Magică. Vă dați seama cât de rău m-a durut cât timp eu am fost fanul lui numărul 1, mi-a făcut mie. Bă, m-am simțit foarte uitat, deci un deceniu m-am simțit un om uitat. Bă, vă spun din sincer, e un sentiment de căcat. Și acum, la vârsta asta, mai am oameni care mă trădează și așa. Pentru mine viața a fost una de căcat. În mare parte a fost ok, dar mă rog. M-au trădat mulți, pe lângă și dobitocul ăsta. Și, bă, am decât să vă spun să nu vă încredeți nimeni, mă rog. Nu vă încredeți în nimeni niciodată. Uitați ce se întâmplă. Credeți-mă că a fost dureros să și văd când s-a lansat trailerul de la FNAF, să văd cum reacționa cu Rafael. Că eu știu că am avut cu omul ăsta legătură cu FNAF-ul. Sau Gâza Magică, că îi mai dădea shout-out-uri pe clipuri. Să știu eu că am avut treabă cu ăsta și a ajuns el în loc să ajung eu. Bă, deci, sincer, puteam eu să fiu în locul lui. Da, e o frustrare. Trebuia să fac clipul ăsta, nu știu, mă rog. N-am putut să mă abțin. Adică, na. M-am abținut dracu un deceniu. Cât să mă abțin? M-am abținut un deceniu. Adică, cât să mă mai pot abține, mă rog. Eu vreau să vă întreb așa, ăștia care, nu știu, vă asociați cu el. Dar e silent ce? Adică faptul că, nu știu, cel mai rău că și-a arătat efectiv puța într-un clip pe canalul meu și nu pot să arăt asta pentru că nici n-am făcut screenshot și am șters imediat instant video că m-am speriat. Aveam nu știu câți ani, dar eram mic, rău, nu știam ce însemna sex atunci. Faptul că mi-a șters canale, mi-a distrus orice vis. M-a găsit mama plângând când mi-a șters primul canal și m-a dat în brațe și mă rog. Și cred că și mama știe pe băiatul ăsta. Bă, mi-a furat și fata de care îmi plăcea, vrei să vă mint, adică îmi plăcea și bine, nu o învinovățesc, adică încă vorbesc cu fata asta și acum o respect tot ce trebuie, tot dacă adică, na. Bă, faptul cum s-a purtat el în sine, mi-a spart conturi de Skype, a dat mesaje la oameni, poate chiar și la oamenii din familia mea, că am spus, că pe Skype mai aveam și oameni din familie, mai ales acel băiat care m-a ajutat cu PC-ul, de mi-l repara de fiecare dată când eu aveam virus sau când voiam un joc. Și probabil l-a înjurat și pe ăla, nu știu, bă, mi-a înjurat mama și ăla și prietenul lui și ăla cu Critical Ops de care v-am spus eu, bă. Nu știu, nu vreau să-l dau exemplu pe Rafael, dar e cel mai inofensiv pe care pot să-l dau, pentru că, bă, îl iubesc pe Rafael, dar, sau Max Infinit, sau oricine, bă, oricine, cum ați fi reacționat? Și să știți că a făcut asta unei persoane, că i-a șters toate visele, canalele, a intrat în conturile lui, l-a înjurat de mama, a luat poze și cu mine și cu mama și făcea chestii, nu știu, punea puli sau punea texte obscene sau, înțelegeți? Adică nu e ok.
Nu e ok ce a făcut omul ăsta. Înțeleg vârsta, poate n-a gândit-o, că așa o să spuneți toți, bă, dar nu e ok. Nu e ok. În încheiere, nu știu ce să spun. Probabil că mi-am dat o piatră de pe inimă, să zic așa, pentru că am făcut videoul ăsta. Sper să ajungă la oameni, sper să devină popular. Îmi pare rău pentru oamenii care s-au afișat cu el, adică poate dacă ar fi știut chestiile astea, nu se afișau. Acum normal că au o prietenie cu el și probabil o să-l ierte, dar aș vrea să înțeleagă youtuberii și să vadă clipul ăsta că am fost, un copil chinuit la vremea aia de el. Am plâns de multe ori, m-a văzut mama, nu vreau să fie cringe clipul ăsta, vreau doar să se înțeleagă că am o frustrare de aproape un deceniu, ok? Și nu știu, chiar m-a ajutat să o spun. E și foarte dureros să văd cum youtuberii mei preferați, chiar dacă n-aveau de unde să știe și nu-i învinovățesc niciodată, nu se învinovățesc, dar nu e, nu știu, nu mai spun nimic. O să vă las screenshot-urile și atât.